În Cartea Faptele Apostolului, capitolul 13, citim: Pe când slujau Domnului și posteau, Duhul Sfânt a zis: Puneți-mi deoparte pe Barnaba și pe Saul pentru lucrarea la care i-am chemat. Atunci, după ce au postit și s-au rugat, și-au pus mâinile peste ei și au lăsat să plece. Din aceste versete observăm 3 lucruri importante. Barnaba și Saul erau în biserică atunci când Dumnezeu i-a chemat. Duhul Sfânt continuă să ne vorbească atunci când ne strângem la un loc pentru rugăciune, închinare și să ascultăm cuvântul Lui. Unul dintre motivele pentru care nu avem o direcție clară pentru viețile noastre este acela că noi nu ne poziționăm în locul în care Dumnezeu ne poate vorbi prin cuvântul Lui și personal. Apoi, în al doilea rând, chemarea celor doi a fost confirmată de lideri consacrați. Cei care și-au pus mâinile peste Saul și Barnaba, confirmându-le chemarea, erau lideri care și-au luat timp ca să se roage, să postească și să caute voia lui Dumnezeu. Astfel de oameni sunt un dar. Ei nu îți vor spune neapărat ceea ce vrei să auzi, dar îți vor spune ceea ce ai nevoie să auzi. Ei te vor sfătui, te vor corecta, te vor încuraja și îți vor confirma scopul lui Dumnezeu pentru viața ta. Ai tu astfel de relații în viața ta? Dacă nu, ocupă-te de ele. Și în al treilea rând, Dumnezeu nu se joacă de a-ți ascunselea cu scopul lui pentru viața ta. Dumnezeu i-a chemat pe Saul și Barnaba pe nume. Da, El știe care e numele tău, știe unde locuiești, știe care sunt circunstanțele cu care te confrunți. De exemplu, Gedeon bătea grâul în teas ca să-l ascundă de madianiți când l-a chemat Domnul, iar Petru era la pescuit când Dumnezeu l-a chemat. Lipsa de experiență în slujire nu limitează pe Dumnezeu. Și asta pentru că El nu îi cheamă pe cei calificați, ci îi califică pe cei chemați. Așadar, așteaptă-L pe Dumnezeu și când vine vremea potrivită, El te va chema și pe tine.